Salutare, sunt Shogar și bine v-am găsit la un nou episod de Survival. Ok, Survival 1.8. Haideți să ne luăm și noi chestiile astea. Bun. Da, fraților, dacă vă place acest episod, nu ezitați să apăsați butonul de like. Dacă mă susțineți și vreți episoade în continuare. Hai să luăm și chestul. Și skinul, dacă vă întrebați, este făcut de mine. E un skin foarte epic. Bine, nu cred că știți voi de unde e, dar e ok, e din Naruto. Bun. Bine, e un fel de Naruto combinat cu mai multe chestii. E ok, adică gen îmi place prea mult și na. Bun, dacă vă place acest episod, vă mai zis odată, să dați și voi un share, ceva pe acolo, ca să aboneze prietenii voștri să fac episoade în continuare, plus că vine și vara, fraților. E foarte epic, foarte epic. Ok, bun. Haideți să facem și noi frumos așa. Uite, hai să luăm și 300 de zahăr dacă suntem tot aici. Mie cam place zona, cred că stau aici, cred că mă stabilesc aici, pentru că e destul de drăguț, adică na, uitați-vă și voi. Cred că mă stabilesc aici. Uite, hai să omorăm niște oi. Niște oice. Bun. Bă, nu știu, poate să filmez și pe acest canal o să filmez și CSGO și multe jocuri, Need for Speed, Most Wanted, nu știu, văd eu League of Legends, dar să mai învăț să joc și eu pentru că într-un timp mă jucasem, după am uitat cum se joacă, gen m-am lăsat și acum sunt bătă, efectiv bătă la League of Legends. Ok, hai de jos, în mină. Trebuie să prăjim și noi mâncare, pentru că rămânem foarte repede fără mâncare, deci, da. Bun. Dacă vă place episodul, na, dați un share că, sincer, nu am nevoie numai de 5 like-uri, pentru că suntem și noi 30 ceva, cred că de abonați, sau 20 ceva, nu, cred că 30 ceva, 38. Și na, bă, fraților, nu știu subiect să zic de amă și gândesc așa, gen, zic să, na, dacă vă place episodul, na, zic chestia asta pentru că n-am subiect de discutat și nu știu, habar nu am. Bă, hai să vorbesc despre vacanță. Bă, în vacanță sper să vă abonați foarte mult la mine, adică, na, vă dați și voi seama, o să-mi vin și hateri și mai multe chestii, dar pe mine nu o să mă deranjeze. Ok, pisica mea e lângă mine și tocmai s-a trezit. Drăguț. Se culcă la loc. Ok, foarte tare, am o mâță foarte leneșă. Ce mâță, mai pisoi, mai pisoi. E mâță, e pisoi, e motan, e de toate. Bun. Da, pisica mea, motanul meu mai bine zis, cred că este și câine, dacă stau să mă gândesc bine, pentru că i-am zis cuțu din greșeală odată și chiar a venit la mine, deci e fucked up chestia asta, serios, și n-aș avea de ce să mint, gen, știi, dar chiar a fost adevărat și mi s-a părut așa ciudat, what the fuck. Ok, bun, trebuie să vorbesc și eu mai tare puțin, pentru că, na, vă dați și voi seama. Bun, pam, bună mă, hai să facem și noi sensibilitatea la mouse mai bună, uite așa. Ok, bun. Vreau să-mi iau niște... Oh my god. Stai, ce? Wait, what? Da. Fix carnea a căzut, știi? Adică nu, parcă n-aș avea nevoie de carne. Bine, în fine. Bun, nu știu dacă o să mai găsesc furnalul, dar... bă, nu știu dacă contează așa tare. Ba, contează. Dar e ok. Nu omor, hai că nu-l omor. Deocamdată. Bă, și pe aici nu mai e cam nimic. Gen, hai să știm că aici este... Uite, am găsit și iron pe aici. Văd niște iron. Cred că o să mor. Oh my god, nici mult nu mai avut. Nu am mai avut. Ce naiba mult pâlbui. Ok, bun. Vedem noi, da, vedem. E mare, destul de mare chestia de dirt.
E, na, haide, ușor, ușor. Băi, e prea epic skin-ul, îmi place prea mult. Așa drăguț. Bun. Ok, hai că avem mâncare. Să facem pe toată. Pentru orice eventualitate. Oh, stai că eu nu mi-am făcut unelte. Da, sunt deștept. Mai ne facem încă un. Așa, încă unul. Și cu asta tăiem lemnul, doar că avem lemnul al mai deocamdată. Bun, facem și noi o lopată, facem așa și după așa. Bun. Așa, mâncare aici. Aici să fac și mâncarea asta mai repede. Hai să mai tăiem lemn până atunci. Se face și noapte, hai să ne facem și un pat. Ok, bun. Hai frate că se face noapte, ce naiba. Cred că n-am eu brightness-ul pe full. Totuși îmi place să las așa dacă nu l-am făcut full. Și nu cred că l-am, deci ok. Hai frate, nu pot să mă culc. Dar uite cum apune soarele. Cred că am 100 și ceva de frame-uri. Nici n-am Optifine, dar e ok. Ok, cred că am răcit. Bun. Bun. Și ce mai ziceți voi, fraților? N-am mai postat. M-am făcut o pauză, să zicem, ceva gen de timp, pentru că, nu știu, n-am mai avut eu cheful așa tare. Și nu prea, se apropie și vacanța, poate trebuie să mai învăț ceva, poate trebuie să mai fac ceva. Nu ne-a adus notele la teze, de fapt amândouă. Bun. Hai că ne ajunge atâta lemn. Nu știu ce ar trebui să fac eu cu asta, dar hai să facem BC. E bun. Ok, bun. Haideți să mergem. Oricum știu că mă stabilesc aici, deci e just ok. Bun. Mamă, câtă dildo am făcut. Ok, bun. Haideți să vedem unde e cel mai. Hai să luăm puțin dirt. Ok. Hai să luăm și ăsta. Luăm și noi două bucățele. Bă, fier din primul episod. Bă, ești șmecher așa. Ok, bun. Hai să luăm frumos noi lemnul aici. Lemnul, doamne, ironul. Și pe aici mai voi de ceva. Nu, nimic. Hai să punem așa. Așa. Uite, aici era. Ok, bun. Bă, se duce foarte repede târnacopul, să fiu sincer. Și am filmat de 8 minute. O să ținem și noi 15 minute, pentru că, da, e normal să țin și eu 15. Bă, deja 13 iron. Bă, e bine pentru început, e foarte bine chiar. Uite aici. Eu care vreau să sară în apa aia. Dar uite că am găsit aici. Uite, mai e și aici o bucățică. Sper să vorbesc destul de tare, adică Băi. Ok, bun. Nu mai găsesc altceva. Hai să mai luăm aici. Fuck. Uite, aici iron. Uite aici frumos. Și ar fi cool, merge să filmăm și noi 15 minute, da, ok, înțeleg asta, știi, și după să găsim diamante la un moment dat. Ok, dar nu cred că am eu șanse așa de mari, gen.
Pam, se sparge? Se sparge? Nu. What? Cum nu se sparge? What? Stai, wait, what? Ah, ok, bun. Ok, man, ok, just ok. Bun. 30. Ok, GG. Uite acolo iron. Eu mă duc să iau tot ironul. Pam, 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 pam. Ok, bun. Bă, nu știu ce să vorbesc în acest episod. Eu, joi, trebuie să predau manualele, deci e ok. Ok, stai ca să mă duc în jos iarăși. Bă, ar trebui să iau tot ironul de aici. Dar mi-e prea silă pentru că e prea mult. Știți cum facem? 3 și 1. Bun. Iau tot uite, mai văd acolo iron. Ne ducem să luăm. Ok, bun. Ok, am avut un zombie. Și nu-mi place asta. Ok, am găsit mai multe chestii aici. Din câte văd, mai mult iron. Uite și aici. Bun. Și aici. Bă, atâta, frate. Atâta. Și stai că am mai văzut eu iron aici. Aici jos. Ok, aud un zombie și asta nu-mi place. Ok, hai să luăm aici, liniștiți. Sperând că nu o să se întâmple nimic. Nu o să se întâmple nimic. Ok. Ok. Haide. Uite un iepuraș negru. Iepuraș negru. Bun, hai să mâncăm și noi aici. 3 iron, spargem ăsta. Facem așa. Și ca să spargem mai repede, nu de alta, știți? Adică, na, că eu vreau, o să-mi trebuiască mult. What? Dar parcă se sparge puțin greu, sau mi se pare mie? Cred că mi se pare. În fine, bun. Filmăm de 12 minute. Nu știu. Eu zic că e un început promițător, adică, nu știu, după părerea mea. Uite, mai am găsit iron. ...39. Ok, GG. GG. Bun, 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 bun. Hai să mai ne ducem să luăm și pe ăsta. În fine, cred că în episodul care vine o să curăț cam tot ce e aici. Indiferent de... coal, bine, adică o să iau și coal, vă dați și voi seama, pentru că o să-mi trebuiască, știu asta foarte bine. O să mă duc să-l iau pe tot până în episodul viitor. Bun, filmăm de 13 minute. Bă, trece foarte repede timpul, adică de-abia, nu știu, de-abia simt așa că de-abia a trecut timpul, de-abia, doamne ce-am. Bun. Cred că o să mă dau eu mai tare după filmare, pentru că cred că mă aud încet, deci da. 44, mai văd pe aici, nu, hai să mai mergem să mai luăm. Că ne place călul, uite și aici. Și mai știu că era unul sus la început când ne-am dus să luăm ironul ăla, știu că mai e acolo. Deci da. Bun, mai mult minăm în episodul ăsta și cuvântul la minerim, what the fuck. Minăm în episodul acesta. Și da. Bun, așa. Bun, mai bun, bun, bun. Bine, pe acest canal o să fac diferite jocuri, eu nu neapărat Minecraft, o dacă bannerul o să fie cu Minecraft, nu neapărat Minecraft, o să fac multipli jocuri sau, în fine, o să înțelegeți voi. Ok, bun, bun. Ok, bun. Filmăm de 14 minute.
am să mergem să luăm și noi aici, frumos. Așa, bun. Filmăm de 15 minute, deci hai să spargem și noi frumos căulul ăsta și încheiem episodul, pentru că, normal. Ok, uite că am mai găsit aici iron. Oh my god, serios? Cred că lungim episodul, fuck. Nici n-am vrea să-l lungesc așa tare. 51 de iron, foarte, foarte bine. Bun, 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 bun. Cam atât cu acest episod, fraților. Dacă vă uitați de un like, subscribe. Eu am fost Shogar și ne revedem data viitoare. Pa, pa!